Bună tuturor și bine ați venit la previziunile pentru weekend 9-10 mai. Să știți că este un weekend ușor nebun. Trebuie să fim foarte atenți în acest weekend pe agresivitate, pe grabă, pe tot ceea ce ține de decizii din acestea luate, știu eu, din orgolii, da, din ce nu, din dorința de a avea control, deci mare atenție pe așa ceva. În schimb, este un weekend ca un roller coaster, așa, emoțional. Adică acum suntem bine, acum suntem nervoși, acum plângem, acum râdem. E un weekend ușor ciudat din acest punct de vedere, dar nu înseamnă că e negativ. Până la urmă, uite, acest weekend poate să predispună și spre decizii bruște, da? Eliberări bruște, pentru că va fi în aer așa o dorință foarte mare de libertate a fiecărui om, să fie egal, să fie ascultat și să știți că, na, în general, eu zic că e un weekend foarte bun pentru toată lumea, mai ales dacă e să discutăm și de partea aceasta de eliberare, da? Uite, sâmbătă suntem în ermit, apoi avem și îndrăgostiții, mai mult decât atât. Să știți că ziua de sâmbătă predispune spre ruperi bruște, eliberări bruște, adevăruri care mai ies pe la suprafață, adică cumva ce se întâmplă pe cer cam nu prea mai susține tot felul de relații din acestea complicate. Vă reamintesc că în luna mai suntem în lună de diavol, da? Deci e o lună în care trebuie să fim conștienți, da, pe anumite relații toxice care sunt în jurul nostru și să le eliminăm și de ce nu să mergem într-o cu totul și cu totul altă direcție. Da? Poate, știu eu, pentru unii să fie și un weekend în care ne găsim sufletul pereche sau un weekend în care începem să vedem adevărul, da, verde în față. Și ziua de duminică, spre exemplu, e mai explozivă de atât, suntem în roata norocului sau roata destinului și turnul. Deci o zi de duminică în care, cum să spun eu, putem să ne trezim cu tot felul de explozii de emoții. Poate să fie și o zi de duminică bună, ca anumite măști să cadă jos de pe față, dar poate să fie și o zi de duminică în care, uite, fiecare trebuie să fie atent prin ce direcție virează, fără grabă, fără orgolii, fără atașamente posesive, fără așteptări nerealiste, pentru că astea pot impacta într-un sens negativ, da? Viața fiecăruia. În schimb, nu știu, undeva duminică seară aparent ne mai liniștim, zicem gata, e liniște și pace și când colo, pac, un mesaj, un apel telefonic. Duminică seara e despre surprize, e despre multe minciuni, știu eu, care se mai pot afla, însă, repet, poate să fie și un weekend destul de eliberator, aș spune eu. Da? E un weekend bun să ieșim în lume, să ne vedem locul prin societate și e un weekend în care toată lumea o să stea foarte mult online sau o să vrea să se întâlnească cu prieteni, o să socializeze. Însă, repet, ni se cere să fim foarte, foarte prudenți pe tot ceea ce ține de agresivitate și dorința asta de a ține controlul, dorința asta de a fi, știu eu, încăpățânați până la urmă. Da? Fiecare om le are pe ale sale, doar că e un weekend în care, repet, pot fi multe lecții, să zic așa. Da? Bun, cam atât în mare parte. Vreau să discutăm în continuare ce se întâmplă cu fiecare zodie. Da? Vor exista și schimbări, da, pe site. În următoarea perioadă urmează să apară și filmări gratuite pe site, da, chiar în următoarele zile. Posibil chiar în acest weekend, așa că stați aproape. Oricum vă reamintesc că pe site aveți și articole, aveți și filmări, deci sunt o parte de filmări acolo gratuite. Tot acolo urmează să încarc previziunile pentru mai, o parte vor fi gratuite, o parte vor fi în comunitate, așa cum a fost și pe YouTube, da? Doar că e pe altă platformă și nu veți avea reclame în timpul vizionării videoclipului, da? Adică ați intrat pe videoclip, i-ați dat play, dar nu vă întrerupe nicio reclamă videoclipul, da? Asta știu sigur, că nu e despre a vă întrerupe vizionarea, da? Deci nu e ca aici pe YouTube. Da? Bun. Și acestea fiind spuse, ce să vă zic, vă doresc un weekend cât mai plăcut. Repet, stați aproape că site-ul, repet, nu e doar pentru comunitate, vor fi și filmări gratuite, da? Deci și urmează să le încarc zilele astea, probabil în acest weekend, aștept și eu momentan când filmez, acum,
Și vă pot spune că undeva, teoretic, pe vineri, maxim sâmbătă, ar trebui să aveți filmări și gratuite. Repet, sunt o parte deja de filmări gratuite, dar sunt alea care sunt și pe YouTube. Doar că acolo, dacă intrați, nu vă întrerupe nimeni cu nicio reclamă. Da? Adică asta e avantajul și o parte sunt traduse în mai multe limbi, o parte nu. De asta acum ce o să încarc o să fie tot tradus și audio și scris în mai multe limbi și fiecare selectează ce vrea și cum vrea. Pe aplicație încă mai este de lucru, că sunt niște politici acolo și nu țin de mine. Dar aveți pe site, uitați, pe site puteți să vă faceți citiri instant, aveți acolo citiri și cu avatarul meu, puteți să vedeți și ore norocoase, puteți să vă gândiți la cineva și vedeți ce vă spune tarotul, ce carte a ieșit, ce gânduri are persoana respectivă față de voi. Deci aveți foarte multe lucruri acolo. Da? Dar, repet, stați aproape, aia m-a prins și pe mine pe nepregătite cu toată povestea. Cert este că mi s-a deplinit dorința să vorbesc liber și mai ales voi să nu fiți întrerupți de reclame atunci când vizionați ceva. Da? Și, repet, voi muta ușor toate filmările pentru mai, pentru 2026 pe site-ul meu. O parte rămân gratuite, așa cum erau și pe YouTube, o parte vor fi în comunitatea canalului, da? De pe site și ulterior și pe aplicație, dar, repet, acolo nu ține de mine. Nu, acolo sunt niște politici care, nu știu, trebuie să așteptăm aprobări, chestii, deci nu țin de noi. Dar momentan pe site toată lumea e mulțumită. Cine știe, acum vineri seara când vedeți voi filmarea, posibil să și aveți deja filmări gratuite. Da? E posibil și asta. Ce să vă zic, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc un weekend cât mai plăcut, cu schimbări cât mai benefice și stați aproape, repet, că vă pregătesc surprize plăcute. Eu îmi doresc ca acest conținut să ajungă la cât mai mulți oameni, nu e ideea să-l punem acolo în comunitate deoparte, doar că așa a fost situația la început, da, ușor revenim la normal ca pe YouTube, doar că e pe site-ul meu și o parte de filmări vor fi gratuite, o parte cum a fost și până acum, că nu se schimbă nimic decât platforma. Da? Am stat, am analizat, am regândit cumva ca să încerc pe cât posibil să mulțumesc pe toată lumea, că eu asta mi-am dorit, să ajung la cât mai mulți oameni, să ajut cât mai mulți oameni. Asta era și ideea. Bun, ce să vă zic, vă îmbrățișez încă o dată și vă doresc un weekend cât mai plăcut și, repet, stați aproape cu ochii pe site că urmează surprize foarte plăcute, da? Și eu cred că e o veste bună, așa, pentru toată lumea. Vă îmbrățișez cu drag.